Ediția 42-a Festivalului Baia File de Istorie a făcut ca esplanada din fața primăriei să devină neîncăpătoare. Primarul comunei, Maria Tomescu, a subliniat că a fost una dintre cele mai reușite ediții. Ultima zi din festival, 15 august, a debutat cu slujba înălțătoare de la Biserica Adormirea Maicii Domnului, continuând cu premierea celor 4 familii din localitate, care anul acesta au împlinit 50 de ani de căsnicie. Mulți ani trăiască! Dragii mei, așa cum ne-am obișnuit în mod tradițional, înainte de a începe simpozionul artistic al ediției festivalului Baia File de Istorie, ne-am învățat să venim la biserică, în acest loc minunat, în această zi frumoasă de sărbătoare, să-i felicităm, să le urăm multă sănătate, putere de muncă, celor care anul acesta au împlinit 50 de ani de căsătorie. Vremurile au fost grele, ușoare, pentru unii poate foarte grele. Am avut mai multe lucruri, dar viața a făcut în așa fel încât din 10 cupluri au rămas 7. Din 7 cupluri, din motive personale de sănătate, astăzi avem alături de noi doar 4. Nu știu dacă este bine sau este rău. Pe mine mă doare sufletul, atât ca primar și ca medic, pentru că ar vrea să văd lumea fericită și consătenii mei să trăiască bine și să aibă viață frumoasă. Să dea Dumnezeu să primă liniște, în pace și să prindem cât mai multe ediții a festivalului Baia File de Istorie. Anul acesta, festivalul Baia File din Istorie a însemnat mai mult decât spectacole și asta pentru că primarii Maria Tomescu și Victoria Andriuța au decis ca localitățile pe care le conduc să se înfrățească. Astfel, în cadrul unei ședințe festive a Consiliului Local Baia, comunele Șeptilicii din Republica Moldova și Baia din județul Suceava s-au înfrățit. În ședința de consiliu care a avut loc acordul de cooperare dintre Comuna Șeptilici, Raionul Soroca, Republica Moldova, Comuna Baia, Județul Suceava. Doamna primar, o femeie destoinică și plinare, ne-am întâlnit întâmplător, prezentată de cei de la Rotary. Și când m-am văzut prima dată, am simțit chimia între noi, am simțit dragostea frățească și am zis că de ce nu să am și eu o altă soră din Republica Moldova. Educația este foarte importantă pentru comunitatea din Baia. Anul acesta, primăria și Consiliul Local au premiat 86 de elevi, care au obținut rezultate notabile la învățătură și la competiții culturale și sportive. De asemenea, Maria Tomescu i-a premiat și pe cei 15 profesori care fac cinste întregii comunități. Simt în inimile dumneavoastră susținerea și devotamentul față de primărie, față de mine personal. Să știți că este reciproc. Dragostea de locul natal, de dumneavoastră, mă ține tot timpul în priză ca eu să pot depune cât mai multe proiecte
să muncesc cât mai mult și în fiecare zi să mă gândesc la fiecare dintre dumneavoastră că aveți nevoi mai mari sau nevoi mai mici. În al doilea rând, aș vrea să vă spun că ieri a fost ziua împăcării. Am citit undeva că în ajunul acestei sărbători trebuie să ne împăcăm cu toată lumea. Eu, dacă v-am greșit, în cei 3 ani din al doilea mandat, eu îmi cer iertare. Vă stau la dispoziție 24 de ore din 24 de ore. Vă mulțumesc încă o dată. Să știți că nu fac lucruri sau proiecte doar ca să mă votați. Fac lucruri că îmi place să muncesc, că iubesc localitatea Baia și Bogata și că mi-este drag să trăiesc printre dumneavoastră. Știu rețete și prescriu medicamente și oricui este bolnav, îi zâmbesc și spun, nu e grav, pacienții mă iubesc, tuturor le dăruiesc. Pastiluțe colorate și bomboane mentolate. Și când pleacă de la mine, se fie numai bine! Alexandru Brădățan a deschis șirul spectacolelor cu o horă mare, în care s-au prins iubitorii muzicii populare, aceștia interacționând permanent cu artistul. Oamenii au răspuns de fiecare dată îndemnurilor interpretului bucovinean, rostind strigături tradiționale. Pe scenă au urcat și ansamblul Răzeșii din Baia, precum și tinere talente din comună. Pentru cei prezenți au cântat și Viorica Macovei, Robert Târnăveanu și Călin Brăteanu, alături de ansamblul studențesc Arcanul. Seara s-a încheiat în compania îndrăgiților artiști Oana Tomoiagă, Andreea Haisan, Paul Ananie și Gabriel Dumitru, care au creat momente de neuitat, fiind aplaudați la scenă deschisă. Și uitați împreună, și acum continuați dumneavoastră, fiți atenți aici. Pentru omul poate să spune cine seamănă și cu rele și cu bune, că așa-i lăsat pe lume. Pentru omul poate să spune cine seamănă și cu rele și cu bune, că așa-i lăsat pe lume. Cine seamănă s-a dunat, și pe soare și pe lună. Cine seamănă s-a dunat, cu doamna primar de-ați împreună. Hei, la Baia e loc frumos, totdeauna una și-a fost frunzuliță magheran. Azi mă cânte Brădățan și mă cânte Andi An. Opa! Asta-i! Omul bun, omul bun, la greu nu te lasă drum. Te aude fără să spui când te doare și n-ai cui. Și acum cu curaj să vă aud. Omul bun, la greu nu te lasă drum nici pe scenă. Te aude fără să spui când te doare și n-ai cui. Ai văzut că am fost alături de tine până la ora 12? Am văzut și vreau să vă mulțumesc mult pentru asta și să știți că domnul primar a fost alături de mine și în clipe mai puțin fericite înainte să intru. Când era cât pe aici să nu pot intra, dar bine, am reușit și am fost lângă dumneavoastră și mă bucur tare mult și vreau să vă spun așa, să trăiți că trebuiți.